Ești prea slab și te frustrează faptul că orice și oricât ai mânca, pare că nimic nu se asimilează, iar cântarul se încăpățânează să se arate mereu aceeași valoare? Ei bine, ești în locul potrivit pentru că în acest video îți voi vorbi despre ce trebuie să faci ca să acumulezi kilograme într-un mod sănătos și armonios. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în cariera mea m-am întâlnit destul de frecvent cu pacienți care au venit la clinică cu dorința să ia în greutate. Poate să pară ciudat, mai ales în zilele noastre când obezitatea face ravagii, dar da, deși cei mai mulți oameni își doresc să scadă greutate, există și persoane care se străduiesc, ba chiar aș putea spune că se chinuie să ia în greutate. Și crede-mă, de multe ori e mai complicat să determini corpul să se dezvolte decât să-l faci să scape de câteva kilograme. Înainte să începem discuția, nu uita să te abonezi la canalul meu. Rămâi până la final pentru că îți voi da o listă cu alimente care nu ar trebui să lipsească din alimentația ta în această situație. Fără a pretinde că am soluția magică pentru creștere în greutate, vreau doar să-ți explic principiile pe care ar trebui să le cunoști, astfel încât lupta ta cu kilogramele să nu fie în zadar și să ai șanse reale de reușită. Când vine vorba despre creștere în greutate, trebuie să lămurim un aspect. Important este ca aceasta să se producă prin dezvoltarea masei musculare și nu prin acumulare de grăsime. De aceea eu îi corectez întotdeauna pe pacienții care îmi spun: am venit pentru că vreau să mă îngraș. De fapt, ai venit pentru că vrei să iei în greutate, însă acumulând în principal masă musculară. Sigur că nu trebuie să te duci cu gândul la Arnold sau la alți culturiști, te asigur că nu există niciun risc să ajungi la acel nivel. Reține că o musculatură mai bine dezvoltată te face mai puternic și mai protejat împotriva bolilor, ca să nu mai vorbim despre îmbunătățirea aspectului fizic, în timp ce acumularea de grăsime, pe lângă faptul că este nocivă pentru sănătate, strică complet imaginea oricui. Ca și în cazul scăderii în greutate, trebuie să fim realiști în privința cantității de masă musculară pe care o putem acumula. În ecuația transformării corpului intră mai mulți parametri, cum ar fi potențialul genetic, genul, masculin-feminin, vârsta, regimul alimentar, programul de antrenament și, nu în ultimul rând, motivația. Uită-te cu atenție la membrii familiei tale și în acest fel îți poți analiza potențialul genetic. Dacă provii dintr-o familie de oameni slabi, nu contează că s-au mai îngrășat la bătrânețe, atunci e clar că ai și tu aceeași structură corporală, nu e ceva neapărat în neregulă cu tine. Sigur că asta nu te consolează, iar partea bună este că există soluții pentru rezolvare. Vreau să exclud din discuție situațiile medicale, cum ar fi tulburările hormonale sau scăderile mari în greutate provocate de unele afecțiuni grave, cum ar fi cancere, boli renale sau tulburări psihice. Rămânem cu discuția doar în zona celor constituțional slabi, cei care povestesc despre ei că așa au fost dintotdeauna și că se chinuie să crească în greutate. Oricare ar fi punctul de pornire, trebuie să fii conștient că nu se poate crește în greutate decât în condițiile unui aport caloric suplimentar care a fost stabilit la un minim de 500 de kilocalorii pe zi peste valoarea de menținere a regimului alimentar zilnic. Spre exemplu, o persoană care are nevoie de 2500 de kilocalorii pe zi pentru a-și desfășura activitățile va trebui să consume peste 3000 de kilocalorii pentru a crește în greutate. Contrar opiniei multora, cel mai mare impact asupra creșterii în greutate îl are acest aport caloric suplimentar și nu cantitatea de proteine pe care o consumi. Dezvoltarea masei musculare necesită existența unui aport caloric suficient pentru a susține necesarul energetic și dezvoltarea de noi țesuturi. Un aport caloric insuficient va face ca o parte din proteinele din alimentație și cele din structurile organismului să fie utilizată pentru a satisface nevoile energetice, în loc să fie folosite pentru dezvoltarea masei musculare. Oricine dorește să crească în greutate trebuie să fie mult mai atent cu alimentația decât în mod normal. Trebuie să mănânci mai frecvent, chiar dacă uneori nu ți este foame. Aportul caloric suplimentar este de preferat să provină în principal din alimente. Suplimentele nutritive pot să reprezinte o alternativă bună, în special atunci când nu ai prea mult timp la dispoziție pentru a-ți prepara mese bogate în proteine. Totuși, este de preferat ca cea mai mare parte a dietei zilnice să provină din alimente obișnuite, naturale, proaspete sau gătite. În privința suplimentelor nutritive, cele mai importante în acest sens sunt concentratele proteice, mai ales cele provenind din zer, alături de mass gainere care conțin un mix de proteine și carbohidrați în diverse proporții. La listă se mai pot adăuga aminoacizi liberi, în mod particular BCAA, creatina și diverse produse și substanțe cu efect anabolizant.
Atenție, nu mă refer la steroizi anabolizanți sau alte substanțe periculoase și chiar ilegale. Oricât de importante ar fi proteinele pentru dezvoltarea masei musculare, nu uita că fără un aport optim de carbohidrați, acestea nu pot fi metabolizate în organism. Sigur că este important și aportul total de proteine, nu doar cel energetic, pentru că acestea sunt cele care stau la baza construirii de noi țesuturi, însă nu rezolv mare lucru dacă mănânci exagerat de multe proteine fără un echilibru corect cu ceilalți macronutrienți. Studiile spun că aportul optim de proteine pentru dezvoltarea masei musculare este de 1,8-2 grame pe kilogram corp pe zi, iar ca procent din totalul caloric nu ar trebui să depășească 20-25%. Un alt aspect important este distribuirea aportului de proteine în mai multe mese, de preferat în 3-4 mese pe zi. Asta înseamnă să nu mănânci toate sursele de proteine la o singură masă, ci să te asiguri că la fiecare masă importantă a zilei ai măcar o sursă de proteine. S-a constatat că acest flux constant de proteine asigură mediul favorabil dezvoltării masei musculare. De asemenea, este important ca alimentele bogate în carbohidrați să asigure 50-60% din aportul caloric zilnic. Carnea de vacă, pui, curcan, pește, ouăle, brânza conțin proteine de calitate, dar foarte puțin carbohidrați. Laptele, iaurtul, brânza de vaci, fasolea și mazărea reprezintă surse de proteine, dar și de carbohidrați. Legumele, fructele, orezul, pâinea și cerealele sunt bogate în carbohidrați, dar conțin destul de puține proteine. Ca să consumi simultan suficienți carbohidrați și proteine, va trebui să faci combinații între grupele de alimente ce conțin mulți carbohidrați cu grupele alimentare ce conțin multe proteine. De exemplu, la salate adaugă ton, pui sau ouă, peste paste pune bucățele de carne cu sos, mănâncă pâine cu brânză, cereale cu lapte sau iaurt și orezul fiert amestecă-l cu fasole. Până acum am vorbit despre alimentație, dar prea puțin despre antrenament. În situația în care obiectivul este creșterea în greutate prin dezvoltarea masei musculare, antrenamentul este esențial. Asta pentru că masa musculară se dezvoltă doar dacă este stimulată și provocată să se adapteze la noi solicitări, așa cum sunt exercițiile cu greutăți. Poate că nu ești pasionat de mers la sală sau de sport în general, însă dacă vrei să faci ceva cu adevărat eficient în privința greutății tale, va trebui să te împrietenești cu antrenamentul cu greutăți. Nu te gândi, asta nu e pentru mine. Nu va fi nevoie să ridici zeci de kilograme sau să petreci ore întregi în sala de forță. Antrenamentele trebuie începute de la nivelul la care ești, cu exerciții ușoare, greutăți mici și de preferat sub îndrumarea unui antrenor care să-ți explice cum se execută corect mișcările, câte serii și repetări trebuie să faci, cu ce încărcătură, cu ce frecvență, cât să te odihnești între ședințele de antrenament și așa mai departe. E necesar să ai răbdare. Rezultatele nu vin peste noapte. Procesul de creștere în greutate poate fi lent, de ordinul a 1-3 kg pe lună și depinde foarte mult de implicarea ta în antrenamente și în aplicarea consecventă a unei alimentații potrivite obiectivului propus. Așa cum ți-am promis la început, iată în continuare o listă cu alimentele care te ajută să crești în greutate, iar pe acest subiect am mai discutat și în acest video. Brânza de vacă este probabil unul dintre alimentele care conține cele mai multe proteine și implicit care ajută cel mai mult la creșterea masei musculare. Poți consuma brânză în combinație cu paste sau fructe. Ouăle susțin creșterea masei musculare și cresc nivelul de energie deoarece sunt bogate în proteine și vitamine. Așadar, dacă vrei să-ți dezvolți musculatura, consumă ouă fierte la micul dejun cel puțin de 3-4 ori pe săptămână. Ciocolata cu lapte întârzie epuizarea fizică. În urma unui studiu publicat în Jurnalul Internațional de Nutriție și Sport, s-a dovedit că ciocolata cu lapte este la fel de eficientă ca băuturile pentru sportivi atunci când vine vorba de creșterea masei musculare. De asemenea, ciocolata cu lapte ajută la creșterea rezistenței la efort, întârziind epuizarea fizică. Migdalele conțin vitamina E. Delicioase și hrănitoare, migdalele reprezintă gustarea perfectă, mai ales atunci când vrei să-ți crești masa musculară. Pe lângă faptul că sunt o sursă bogată de proteine, fibre și grăsimi sănătoase, migdalele conțin din plin vitamina E, vitamine din complexul B, acizi grași omega-6, magneziu, potasiu, fosfor, zinc, seleniu, fier, calciu și acid folic. Studiile arată că 20 de migdale, adică circa 40 de grame, consumate zilnic, acoperă 12% din cerințele nutriționale de proteine ale organismului și 35% din necesarul de vitamina E, un antioxidant care luptă împotriva radicalelor liberi și contribuie la refacere după antrenamente intense. Ananasul reduce inflamația mușchilor. Ananasul conține bromelaină, acid cinamic, pectine, polizaharide, vitamina C,
triptofan și minerale. Din punct de vedere medical, bromelaina este o enzimă care ajută la digestie și reduce inflamația la nivelul mușchilor. Așadar, consumul regulat de ananas are un rol important atât în arderea grăsimilor, cât și în dezvoltarea armonioasă a masei musculare. Carnea roșie este o sursă importantă de proteine. O cantitate mare de proteine se găsește și în carnea roșie slabă. Vânatul și carnea de vită sunt două dintre sursele de carne slabă care conțin suficient de proteine, cât și vitamine din complexul B, fier, zinc, fosfor și cupru. Uleiul de pește intensifică metabolismul. Uleiul de pește are proprietăți antiinflamatoare care permit organismului să se refacă după un antrenament greu. Acest lucru înseamnă că te poți antrena mai des. De asemenea, consumul de ulei de pește intensifică metabolismul, fapt pentru care nu doar îți vei crește masa musculară, dar vei consuma și din depozitele de grăsime. Semințele de dovleac repară mușchii. Semințele de dovleac sunt bogate în minerale precum magneziu, fier, cupru și mangan, care contribuie la dezvoltarea și menținerea într-o formă sănătoasă a musculaturii corpului. Manganul care se găsește în aceste semințe este necesar pentru formarea proteinelor și acționează ca un antioxidant care ajută la repararea mușchilor deteriorați. Pentru a asimila jumătate din cantitatea zilnică necesară de mangan, este suficient să consumi o jumătate de pungă mică cu semințe de dovleac. Apa este foarte necesară pentru hidratarea musculaturii. Nu este un aliment cu valoare calorică, dar are un rol esențial în creșterea masei musculare. Corpul tău este format din 60% apă, iar țesutul muscular este în jur de 75% apă. Păstrarea mușchilor hidratați contribuie la creșterea nivelului de energie și reduc riscul de accidentare. Așadar, bea cel puțin 2 litri de apă pe zi pentru o bună hidratare. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dacă ai nevoie de ajutor cu creșterea în greutate, te aștept la clinică sau în programele online. Dă un like acestui video și nu uita să te abonezi la canalul meu.